Descoperiți produsele noastre promoționale la Bertis. Cremvârști vienez la 38 lei și 20 de bani per kilogram. Felie ananas HMS Select la 10 lei și 20 de bani. Pepsi, 7-Up, Mirinda 2 litri la 6 lei și 90 de bani. Vin Cricova la 20 de lei și 60 de bani. Pate porc Sadu, 200 de grame la 2 lei și 80 de bani. Detergent Pervol 4,4 litri la 52 de lei și 70 de bani. Cafea Jacobs Intens la 13 lei și 90 de bani. Ciocolată aerată Roșhen la 2 lei și 90 de bani. Pachet ketchup, maioneză și sos pizza Univer la 20 de lei și 30 de bani. Carne porc HME la 4 lei și 10 bani. Cremă gulaș Univer la 4 lei și 20 de bani. Bere Tuborg la 3 lei și 40 de bani. Carne tocată la 19 lei și 50 de bani per kilogram. Prosop bucătărie, Fiore, 2 role la 4 lei și 45 de bani.